Today is the day și sunt cel mai fericit chiar dacă nu se poate observa acest lucru tot timpul. Sorry, that's me. Uneori super iubitor, alteori rece și puțin insensibil, dar tot timpul lângă tine. Dragă Vlad, fiecare zi cu tine mi-amintește că sunt de binecuvântată. Tu nu ești doar soțul meu de acum, ești cel mai bun prieten. Tu ești locul de scăpare, liniștea mea, bucuria mea, ești dragostea mea. Îți mulțumesc pentru fiecare moment petrecut împreună, pentru fiecare zâmbet, pentru iubirea ta necondiționată, pentru sprijinul tău. Pinky Promise. Nu am scris niciodată o scrisoare și mă bucur că aceasta este prima. Chiar dacă nu o să fie perfectă, promit că este din inimă. Te iubesc astăzi, mâine, pentru totdeauna. Știi că am planuri mari și că îmi doresc să trăim sănătoși cel puțin 101 ani. Cu toate acestea, simt că este puțin pentru a ne bucura de cafelele pregătite dimineața unul pentru celălalt, bilețelele lăsate sub cană, Formula 1, vacanțe, mers la sală, să ne urcăm în mașină și să nu știm unde mergem, outfit check, să mâncăm împreună și, cel mai important, să fim unul pentru celălalt acasă. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că existi. Sper ca de acum înainte să trăim la fel de frumos împreună și în fiecare zi să ne iubim tot mai mult. Te iubești cel mai mult de pe toate planetele. Pupici cu sclipici! Our happy, safe, full of love and calm place. Sunt lângă tine și I'm your biggest supporter. Te iubesc, sufletel mic, cel mai bun om de pe toate planetele. Ați trăit un moment astral în viața voastră. Căsătoria este realitatea dragostei. A iubi cu adevărat poate doar un suflet pe deplin matur și în acest caz dragostea vede în căsătorie răsplata cea mai înaltă și în strălucirea Sfintei Cununii. Ea nu slăbește, ci își desface și mai larg floarea aromată ca în razele soarelui. Căsătoria este actul creator a unei tovărășii de viață, cu menirea să nu piară niciodată. Su di noi non sono lacrime, gocce di felicità che ci abbracciano. In questo istante qui l'amore arriverà, respira l'attimo, il sole ci scalderà. Insieme io e te. Perfetto.